Aș vrea toți băieții din sală care doresc să participe la acest concurs să-și găsească mamele și toate fetele care doresc să participe la acest concurs să-și găsească tații. Prezenți aici. Proba de vals. Oricât ar părea de straniu. Mulțumesc, aplauzele spectatorilor. Aici mai continuă valsul. Proba a doua. Exact proba a doua, concursul dansurilor europene. Tango! Așa, cea de-a treia probă pentru băieții cu mamele. Rock and roll! Orelor de clasă luați lecții de rock and roll undeva, pentru că a fost prea ușor sau v-ați descurcat prea bine. Prea splendid a fost. Juriul are 3 minute ca să delibereze. Timp de 3 minute îi aplaudăm pe toți care au dansat. Ce a decis juriul sau ce va decide juriul. Între timp, rog să se pregătească fetele cu tații. Așa. Juriul este gata să anunțe locurile și vă rog frumos să-l acceptați drept un simplu concurs. Nici mai mult, nici mai puțin. Domnul Batiuc, noastră sunteți președintele juriului, vă rog. Deci toate perioadele s-au prezentat destul de frumos, dar totuși
Deci primul loc. Nu. 3 Eugen. Cunănică. Bravo. Locul 2, Eugen. Cea mai bună perete, Ion. Ca autorit. Să-și ia premiul. Mămica, probabil că au obosit atât de mult.